cel mai mare proiect educațional din România, Academia Copiilor Sector 2, și-a reînceput activitatea. Succesul impresionant al elevilor a ajutat anul trecut de sute de profesori, a dus la dublarea numărului de copii dornici să înțeleagă mai bine materia școlară și să aibă parte gratuit de activități care să-i ajute să dezvolte personalitatea. Peste 34.000 de elevi s-au înscris în proiectul extrașcolar asigurat de primăria Sectorului 2. Peste 600 de profesori rămân peste program în fiecare zi, pentru ca zeci de mii de elevi să poată aprofunda materiile care le pun probleme la școală sau la care vor să exceleze. Pe lângă materiile obișnuite, proiectul educațional pune la dispoziția copiilor și cursuri de robotică, actorie, educație financiară sau lecții de karate. Ei își aleg dintre materii școlare sau cursuri de altă natură, până la două cursuri săptămânal pe care noi le plătim pentru ei. Programul are un foarte mare succes, așa cum am spus, foarte mulți copii înscriși și ne bucurăm că le ocupăm timpul de după școală cu lucruri utile, cu ocazia, cu oportunitatea de a învăța mai mult și a se pregăti mai bine pentru viață. Începând cu acest an, organizatorii au pregătit și cursuri speciale pentru elevii unităților de învățământ cu regim special, adaptate prin tematică și limbaj fiecărui grup țintă. Nici numărul ambasadorilor nu a rămas neschimbat. Shelly, Mirela Retegan sau Ioana Ginghină sunt doar câteva nume care vor duce proiectul mai departe. Se fac altfel orele, se fac discipline pe care ei, v-am zis, nu le au poate în toată paleta sistemului actual. Accentuează lucruri pe care nu le-au înțeles. Se simt mai degajați. La a doua ediție observ o dublare efectivă a numărului de grupe pe care le avem. Au căpătat încredere în acest proiect. Au văzut rezultatele din anul trecut, rezultatele pe care le-au avut copiii, atât în plan emoțional, cât și în plan școlar. Cursurile gratuite se desfășoară pe parcursul unui întreg an școlar, iar preșcolarii beneficiază de posibilitatea de a studia o limbă străină la alegere de două ori pe săptămână. O inițiativă laudabilă în condițiile în care știm cu toții că nu se investește foarte mult în educație. Iată un exemplu pozitiv despre care vorbim acum cu viceprimarul sectorului 2, domnul Dan Cristian Popescu. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața, mulțumesc pentru invitație! Mă bucur foarte mult să aud că și în acest an continuă acest program și că a crescut numărul elevilor, pentru că este absolut minunat ceea ce faceți. Educație, asta este cuvântul cheie pe care cred că trebuie să-l înțeleagă foarte mulți șefi de administrații locale. Da, eu consider că este cea mai importantă investiție pe care o poate face o comunitate, o administrație locală și o țară, bineînțeles. Noi încă de anul trecut am avut aproape 18.000 de copii înscriși, chiar dacă a fost un proiect pilot, iar în acest an avem aproape 37.000 de copii înscriși. Noi plătim până la două cursuri săptămânal pentru fiecare copil. Încă de anul trecut suntem cel mai mare proiect educațional din această țară, pe lângă învățământul de stat. Mă concentrez și asigur finanțarea pentru tot ce înseamnă proiect de învățământ. Pe lângă acest proiect, care este foarte mare și implică aproape 3.000 de cursuri săptămânal, avem și un proiect foarte mare de investiție în infrastructura școlară. În această vară am făcut 14 școli, le-am modernizat de la structură, deci a fost schimbat tot, rețele, cabluri, țevi, toate materialele au fost schimbate, au fost introduse materiale noi, luate din sălile de operație, inspirate de acolo, rășini turnate pe jos. A fost un efort extraordinar, dar am reușit să deschidem toate școlile la începutul anului școlar, chiar dacă am lucrat de la începutul vacanței. Dar explicați-mi cum ați reușit dumneavoastră această performanță în condițiile în care sunt atât de mulți primari în țară care ne spun că nu se poate, că nu sunt bani. E vorba doar despre bani sau e vorba și despre voință până la urmă? Pentru că sunt conștientă de faptul că presupune foarte multă muncă. Într-adevăr, este un efort. Dar iată că sunteți exemplul foarte clar că se poate. Da, am pus în topul priorităților educația și infrastructura școlară și modalități alternative pentru copii de a învăța lucruri noi. Materii școlare și lucruri în plus. Deci cursurile sunt pe multe, multe domenii. Ce și-au dorit copiii în general, dar discutăm și de dezvoltare personală și de nutriție și de cursuri de muzică, diverse instrumente. Deci, înțeleg că sunt și cursuri de prim ajutor, de educație financiară. Da, deci, educație financiară. Sunt foarte multe lucruri, în general, lucruri pe care și le-au dorit elevii și părinții.
Sunt anumite condiții pentru înscriere? Există limite sau, din contră, se adresează tuturor acest tuturor program? Tuturor copiilor. Noi în sectorul avem 50.000 de copii, 37.000 sunt deja înscriși. Adică anul viitor probabil că vor fi cu toții. Am avut câteva cursuri care nu s-au ținut pentru că nu au fost destul de multe cereri. Dacă nu este un anumit minim, e greu să ții cursul. Poate de aceea nu sunt toți, dar acest program a fost foarte îndrăgit, v-am spus, încă din primul an. Mulți mi-au reproșat după ce a început în primul an că n-au auzit. A fost prima dată și probabil că a fost o comunicare mai puțin bună, dar în acest an deja mulți s-au înscris de anul trecut. Deci ieri a început programul și... V-am spus, este foarte apreciată în sectorul 2. Și concret, cum se desfășoară? După ce se finalizează orele normale de curs, continuă aceste activități suplimentare? Exact. După orele de curs, în sălile de clasă, cu profesori din școală sau din afara școlii, se țină aceste ore suplimentare. Care sunt materiile care se bucură de cel mai mare succes, pe lângă cele normale, limbile străine, română, matematică? Pentru că mi se pare că sunt niște materii pe care ar trebui să le găsim în programul obligatoriu, cum spuneam mai devreme, prim ajutor, spuneați dumneavoastră despre dezvoltare personală. Să știți că în 2016, când am fost în Parlament, am propus ministrului educației de atunci câteva materii școlare noi. Una dintre ele, educația financiară, a fost introdusă până la urmă, dar propusesem atunci nutriția și igiena pentru clasele primare, dezvoltarea personală și pentru 5-8 și pentru liceu educația financiară și o istorie și o aprofundare mai bună a istoriei românilor din perioada 1918-89. Erau niște lacune pe care le-am văzut eu fiind în Parlament în sistemul educațional, dar poate în timp se vor introduce și aceste materii, dar până atunci, noi la sectorul 2 deja le avem ca opțiuni extracurriculare. Ieri ați avut lansarea acestui nou an al Academiei Copiilor și am văzut că aveți ambasadori. Sunt persoane care se adresează în mod direct copiilor, printre ei și Shelly, care este în momentul de față tânărul care reușește să influențeze cel mai bine tinerii din România. Da, anul trecut a fost Mirela Retegan și cu Shelly. Anul acesta, Mirela Retegan, Dorian Popa, care nu a fost ieri, și cred că o să vină și Shelly și Ioana Gingină. Deci sunt mai mulți ambasadori, vrem să comunicăm și indirect acest program, nu doar formal, și prin ambasadorii iubiți de copii. Profesorii cum au reacționat în momentul în care a debutat acest program? Imaginez că deja s-au familiarizat și că evident sunt cu toții dornici să le ofere cât mai multă știință copiilor până la urmă. Da, am avut prima dată o mică reținere crezând că profesorii o să reacționeze, unii profesori puțin distant pentru că ar afecta cumva meditațiile, dar nu au fost probleme și profesorii sunt foarte mulțumiți pentru că copiii mai bine pregătiți sunt un plus și pentru orele de curs normale. Deci, până la urmă, toată lumea este câștigată. Copiii sunt mai pregătiți, profesorii beneficiază de o audiență mai pregătită, iar părinții sunt foarte bucuroși pentru că copiilor învață mai mult și își petrec ore din timpul liber într-un mod educativ, să spun. Corect. Pentru că vorbeam la început despre puterea exemplului, am o curiozitate personală. V-a contactat vreunul dintre colegii dumneavoastră de sector să vă întrebe despre acest program, cum l-ați pus în funcțiune, ce costuri presupune, care este reacția, astfel încât el poate să continue și în alte sectoare? Da, m-au sunat primari de sector și din alte localități să mă întrebe. Le-am pus la dispoziție întregul mecanism. Acum fiecare, sigur, și în funcție de buget și în funcție de priorități. V-am spus, la sectorul 2 prioritatea mea este educația. Sunt și profesor de matematică. Părinții mei tot profesori, poate e și o deformație între ghilimele profesională, dar cred că orice comunitate trebuie să investească în educație pentru că este cea mai bună investiție pentru o națiune. Și vorbeați mai devreme despre meditații, care pentru foarte mulți părinți sunt un efort financiar incredibil. Tocmai de aceea mă gândesc cât de mult poate să-i ajute programul suplimentar de la școală. Da, pentru că, din păcate, curricula sau învățământul pe care îl oferă statul nu este complet. Dacă ar fi fost complet, nu mai era nevoie de meditații și de alte cursuri. E un neajuns de care ne lovim de zeci de ani. Dar prin astfel de programe, prin meditații pe care le plătesc părinții suplimentar, ne străduim să avem copii cât mai educați și asta înseamnă un viitor mai bun pentru această țară. V-ați lovit de reticență în vreo școală sau ne așteptăm ca anul viitor toți cei 50.000 de copii să fie înscriși în Academie? Eu sper ca la anul toți cei 50.000 să fie
să fie înscriși. Ar fi o mare bucurie pentru mine. Mulțumesc foarte mult, domnule viceprimar. Foarte important ceea ce se întâmplă așadar la Academia.